Hai, Ioane, luptă! S-a spus că nu plecăm până prăjiți un pește. Nu era corect, mă. La Vermuști, așa-i? Hai, mă, că se vede ceva, mă. Hai, mă, că e frumos, mă, ce vorbești, mă? E de la cu solzi, mă. Șmecheria lui Salam. Hai, frate. Hai la tata. Frumos, mă. E ca la care l-am prins eu. Ultim. Lasă jos. E, mă, că adultul numai, mă, că îl lasă jos. Nu fi așa grijuriu. Mă face, mă bag în apă, pula. Opa! Păi ce faci tu, bă, frabă, că Jos, că eu la duc. trage cu capul. Hai, fac, e frumos, are la 5 kg, cam așa. Zic eu, subestimez. Bravo, Ioane, bravo, tată. Mergem acasă împăcați. Bravo, Ioan. Frumos, foi, perfect, mă, ce sănătoși. Super. Super, tată, bravo, Ioan.